Sebastian, mon frère. M-ați invitat în fața dumneavoastră, a comunității evreiești din România, pentru a vorbi despre un evreu și un scriitor român și despre mărturia pe care el ne-a lăsat-o prin chiar viața lui și prin scrisul lui care mărturisește despre această viață. Dar nu voi putea vorbi despre el decât făcând din mărturia lui o provocare și parcurgând astfel, la nivelul vieții mele, ipostazele evreității lui. Voi sta de aceea cu viața mea în fața vieții lui Sebastian. Voi suprapune aceste două vieți ca două palme care se ating, se măsoară, se așează una peste alta și sfârșesc în încleștarea unei recunoașteri. De altfel, cum ai putea să măsori viața unui om fără măsura pe care ți-o dă propria ta viață? Voi vorbi în aceste pagini despre evreitate așa cum m-a făcut Sebastian să o înțeleg și voi fi liber în toate sensurile, neatârnat nici de dumneavoastră, adică de neliniștea întrebării ce gândește celălalt, și nici de teroarea etichetei care pândește desfășurarea oricărui discurs. Voi uita, scriind aceste pagini, de orice dihotomie facilă. Voi încerca să trec chiar și peste severitatea binomului antisemit-filosemit și nu voi fi preocupat vreo clipă nici să vă flatez, nici de gândul că v-aș putea leza. Voi vorbi din lăuntru ființei mele și al biografiei mele, în care cărțile lui Sebastian vor pătrunde ca într-un spațiu de rezonanță, umplându-l de acorduri, ecouri și rumori. Voi face din cărțile lui lespezi risipite în apă, pe care pășești pentru a traversa viața, pentru a o parcurge, pentru a ajunge pe acel mal imaginar de unde îi poți contempla traseul. A fi proscris în numele unei categorii. Iată, pentru început, trei episoade răzlețe din biografia mea. În 1960 am dat examen la Facultatea de Filozofie a Universității din București. La concurs erau scoase 100 de locuri, 97 plus 3. 97 erau la cu dosar, 3 la fără dosar. Cu dosar însemna cu origine sănătoasă. Fără dosar însemna burghez sau cu origine nesănătoasă. Pentru cele 97 de locuri, concurența, tineri aduși de pe ogoare și din uzinele patrii, era de 2 pe un loc. Pentru cele 3 locuri, de 16 pe un loc. Am intrat pe unul dintre cele 3 locuri, deși am observat la examen oral că sistemul de notare în cazul meu, al celui fără de dosar, era altul, penalizant și părtinitor. Din clipa aceea am înțeles că stăteam sub un semn, că aveam la rândul meu un dosar, unul nevăzut care urma să mă însoțească o viață întreagă. Pe scurt, purtam o insignă care mă anula ca ins și care mă transforma într-o categorie. Intram în viață, la 18 ani, sub rigoarea unui numerus clausus. Păcătuiam, și păcatul nu era ușor, de a fi avut o mamă burgheză, profesoară de matematică, și un tată burghez, inspector de finanțe. Stăteam, atunci am aflat prima oară, sub blestemul clasei. Nu-l citisem pe Sebastian și nu știam astfel că, în fond, eram și eu, în felul meu, evreu. Apoi a venit anul 1975. Institutul la care lucram, Institutul de Istoria Artei al Academiei, a fost epurat. Nu eram membru de partid și am fost dat afară la o jumătate de an după ce fusesem angajat. Eram un bun cercetător? Nu eram? Nu asta conta. Nu mai păstrez hârtia prin care eram înștiințat de demiterea mea și mă întreb chiar dacă această hârtie a existat cu adevărat. În schimb, am căzut recent peste textul concedierii lui Sebastian de la revista Fundațiilor Regale. Avem onoarea, având cunoștința, că în baza decretului lege din 2 august 1940, sunteți licențiat din serviciu pe ziua de 7 septembrie anul curent, fiind evreu. În lumina acestor rânduri, am fost din nou confruntat cu evreitatea mea, cu deosebirea că partidul din care nu făceam parte,
nu se ostenea să consemneze motivul licențierii mele și nici făcând-o, nu cred că ar fi tratat problema în termen de onoare. În sfârșit, 13 iunie 1990. Este dimineața, ora 9. Ajung la serviciu, la Casa Scânteii. În dreptul corpului stâng al clădirii, unde se află sediul editurii Humanitas și al ziarului România Liberă, sunt masați câteva sute de oameni, majoritatea femei, tipografe coborâte sub îndrumare de la etajele 2 și 3 ale clădirii. Traversez mulțimea, făcându-mi drum spre intrare. Simt vibrația oamenilor strânși la oaltă, freamătul ațățat al animalului colectiv. Moarte lui, nu disting numele, Paler, Băcanu, apoi răspicat numele meu. Tresar ca și cum aș fi fost surprins în timp ce îmi făceam loc printre oameni și mă pomenesc întrebându-mă de ce îmi vor oamenii aceștia, care nu știu nimic despre mine, moartea. Iată, nu mă cunosc și totuși îmi cer moartea. De fapt, vor să omoare abstracția care am devenit între timp, sau, dimpotrivă, anecdota care sunt, anecdota de prost gust, căreia i s-a anexat acum numele meu, fabricată de-a lungul anilor și strecurată în inconștientul lor colectiv, pus acum pe vânătoare și crimă. Într-adevăr, traversez mulțimea aceasta și simt frisonul vânatului și, de ce nu, al pogromului. Pentru că de câte ori o mulțime strigă, bezmetic și epidemic, moarte, fără să știe prea bine cine e cel căruia vrea să ia viața și de ce, este reiterat strigătul, care prin trecerea vremii a devenit transcendental, moarte jidanilor. O oră mai târziu, dar plecasem de 10 minute, sunt căutat în biroul meu de 5 indivizi înarmați cu băte. Către ora prânzului, ajuns acasă, aflu cum în piața universității minerii au bătut pe toți trecătorii care purtau barbă sau ochelari. Intelectualii deveniseră evrei. Și începuse pogromul. Iată, așadar, prima ipostază a iudaității, cea mai răspândită și cea mai banală, și pentru care Sebastian mărturisește, cu acel formidabil patetism reținut, peste tot în jurnal, dar deopotrivă în de 2000 de ani și în cum am devenit huligan. Este evreu, oricine este proscris, nu pe temeiul gesturilor sale, ci al categoriei din care face parte. Iuda renaște cu fiecare individ răstignit pe o abstracție. Ești vinovat prin simpla distribuție a unui concept în tine, în toți, în fiecare în parte. Ești vinovat în stilul participației platoniciene, ești ontologic vinovat, atârnând ca exemplar de majestatea ideii care te ține în brațe și nu te mai slăbește din strânsoarea ei. Și ești a priori condamnat în numele aceluiași general care s-a cuibărit în tine și care ți-a ștampilat ființa din adânc. Și totul se termină cu un aer de firesc. Era firesc, nu, ca Sebastian să plece în România și în Europa de atunci, de la revista fundațiilor fiind evreu. Era firesc ca eu să nu am loc în cercetare în 1975, în estul Europei, nefiind membru de partid. Era firesc, de vreme ce Sebastian nu se botezase, iar eu refuzasem să intru în partid. Drept care, fiind dați afară, nu ne-am mirat la drept vorbind, nici el, nici eu. Lista și inclasabilul. Nu e pentru întâia oară când mă aflu la mijloc între mitralierele ideologice ale extremei drepte și ale extremei stângi, scrie Sebastian în cum am devenit huligan, așteptându-le pe celelalte, mitralierele pur și simplu. În aceeași carte, Sebastian spune cum în furorul marxizant al anilor 30 era taxat de burghez, iar în cel gardist din 34 de bolșevic. Recitesc pasajele și mi-aduc aminte de același an, 1975. Venisem nu de puțină vreme la Institutul de Istorie a Artei, când mă cheamă într-o zi directorul institutului, Ion Frunzeti. Dragă, îmi spune, a venit la mine ofițerul de securitate
care se ocupă de institutul nostru. M-a întrebat ce să facă cu dumneata, pentru că îi apar pe două liste care îți bat cap în cap. Pe una ești cu legionarii, din cauza lui Dinu Noica, iar pe alta ești vândut jidanilor, din cauza lui Ricu Vald. Mă gândesc apoi la anii din urmă, la aventura Humanitas, Marin Sorescu și Radu Florian în România, Tismăneanu în America, Edgar Reichmann la Paris, în Le Monde, mă denunță ca editor al extremei drepte, Eliade, Joran, Noica. Primesc apoi scrisori de la cititori, plin Humanitas de autori evrei, Eisenberg, Grossman, Glucksmann, Sebastian, Volovici, Bavăd, din programul editurii îmi scrie un cititor indignat, prin 1991, că vreți să o publicați și pe o vrei ca Nadejda Mandelstam. Și iarăși îl simt pe Sebastian aproape, năzuința lui spre inclasabil, pornirea firească de a fi, întotdeauna la momentul potrivit, ființa pe dos, insul în răspăr, care rupe ritmul turmei și refuză tropăitul univoc în direcții prestabilite, care face doar ca el și de obicei împotriva bătăii vântului, a spiritului vremii și a calculului cu istoria. Sebastian, inclasabilul, hulit de ai săi, pentru prietenia cu Nae, Camil sau Mircea, întâmpinat cu o ridicare din umeri și cu tăceri jenate, în anii 40, de Mircea, Camil, Haig sau Marieta. Ce poate fi mai minunat decât să nu poți fi pus pe lista nimănui, să fii propria ta listă? Eu și ai mei. Pe toți oamenii care mi-au fost aproape, i-am privit cu ochiul neîndurător al iubirii mele pentru ei, iar când a fost vorba de poporul meu, am crezut că se cuvine, spre beneficiul lui, să pun în locul sentimentului limita extremă a asprei judecări de sine. Ce poate fi mai dăunător și mai lipsit de gust decât privirea care tăinuiește defectul, iubirea flatulentă care sfârșește într-o uriașă pupătură colectivă și care pretinde să închidem ochii una asupra altora în numele singurului lucru care contează, faptul că, până la urmă, toți suntem români. Sebastian nu și-a modificat rigoarea criteriilor când a fost vorba despre ai săi. Era omenește, prea bine croit, pentru ca să nu rămână obiectiv în iubire. Vă aduceți aminte, de altfel, de un splendid pasaj din jurnal în care o vede pe Leni Kaller cu ochii iubirii și totuși urâtă. Undeva, în Cum am devenit huligan, Sebastian pune în seama evreității un efort de umilință care merge uneori până la teribile flagelări. Sunt evreii un neam orgolios? Evident. Și totuși, niciun popor nu s-a biciuit pe sine însuși cu mai multă sălbăticie, niciun popor nu și-a mărturisit cu mai multă cruzime păcatele reale sau imaginare, nimeni nu s-a pândit mai aspru și nu s-a pedepsit mai rău. Și iată-l apoi în jurnal. E 31 august 1944. Mă felicit că experiența mea la România Liberă s-a terminat repede, înainte de a-mi fi angajat acolo semnătura. Ar fi fost imposibil să lucrez sub un regim de comitete secrete. Imbecilitatea îndoctrinată e mai greu de suportat decât imbecilitatea pur și simplă. În trei zile, după năvala lui Graur și a bandei lui, am înțeles că intru într-o redacție terorizată de conformism. Nu, nu. Și a doua zi, 1 septembrie 1944. Am făcut azi dimineață greșeala idiotă de a mă fi dus la doctorul Dorian, unde eram convocat la o consfătuire scriitoricească. Am asistat dezarmat la constituirea Sindicatului Scriitorilor Evrei, cu Benador, Călugăru și Dorian în frunte. Figuri necunoscute, nume inexistente, un amestec de rataj disperat, de mediocritate care răbufnește, vechi ambiții, vechi mizerii, toate reînviate cu obrăznicie, cu ostentație. Nu-mi iert lașitatea de a nu le fi strigat în față tot ce meritau.
ce-ar fi făcut Sebastian dacă, rămânând în viață, ar fi asistat la progresul imbecilității îndoctrinate care avea să cuprindă toată țara și, cum spune la un moment dat, pe evrei și români de avalma. Codul jurnalului nu lasă loc pentru nicio îndoială în această privință. Sebastian ar fi continuat să fie victimă. Infracțiunea de astădată nu ar fi fost evreitatea lui, ci pur și simplu gândirea, gândirea pe cont propriu și pretenția de a se considera, mai presus de orice, un ins. Iată, profetică, remarca scrisă în 1935. Omul în sacou este supus erorilor. Omul în uniformă este infailibil. Rare ori umanitatea a avut înaintea ei atâtea comodități de a-și rezolva problemele interioare. O cruce cu cârlige, un mănunchi de nuiele, un ciocan și o seceră rezumă, rezolvă și suprimă totul. Evreul Sebastian, nu e nicio îndoială, ar fi rămas omul în sacou, vânat de omul în uniformă, de astădată în uniforma altei epoci, pe care o puteau îmbrăca la fel de bine un Alexandru Graur sau un Victor Eftimiu. Ar fi apucat însă, din nou cu gustul morții în gură, să noteze în jurnal, de strigat în față nu mai putea fi vorba. Cum de cu putință ca acela care, într-un ceas al istoriei, purtase uniforma victimei, să o îmbrace acum pe cea de călău? Căci cel ce mersese cel mai departe în suferință, nu devenise oare o garanție pentru faptul că de acum tocmai suferința nu mai era cu putință? Când parte din fostele victime ajunseseră, iată, în situația stranie de a face cu putință o altă calamitate a istoriei, sau măcar de a profita de pe urma ei, nu rataseră ele șansa de a fi pus definitiv capăt suferinței tocmai prin extrema lor suferință? Cum mai puteau ai săi, care știau totul despre durere, să participe la un nou scenariu al provocării durerii? Sebastian a murit înainte de a ajunge să noteze toate acestea, dar tocmai jurnalul rămas ne face să credem că le-ar fi gândit și le-ar fi notat. Polaritatea ființei și vocația pentru durere. În anul 1965, când îmi terminasem facultatea și începusem să lucrez cu Henri Wald la Institutul de Filozofie, eram preocupat, în vederea unei teze despre tragic, de ceea ce numeam atunci, cu o sintagmă care îmi dădea unele certitudini, deși nu foarte multe idei clare, filozofia afectului. Făceam cu Wald lungi promenade din Piața Victoriei, unde se afla institutul, fosta casa lui Iorga, și până în Cotroceni, unde locuiam amândoi, și mi-amintesc de discuțiile noastre pasionate, în care eu încercam să apăr logica inimii și dreptul ei de a se instala în teritoriul speculației, în vreme ce Wald combătea numele rațiunii universale, speriat de perspectiva alunecării mele în trăirism și de amintirea ce dăduseră filozofiile vieții în epocă. Ca tânăr aspirant la filozofie, care aveam să-mi construiesc teza despre tragic în jurul limitei și al finitudinii umane, credeam din răsputeri că o adevărată ontologie a umanului, oricât de rațională ar fi construită, nu se poate lipsi de intuiția originară și întemeietoare a morții, care stă împlântată din capul locului ca un pumnal în miezul ființei noastre. Credeam că viața noastră, purtând din prima clipă în ea sămânța propriului sfârșit, era fatal alcătuită din regiuni de foc și de răceală extremă, era împletită simultan din două substanțe, una speculativă și distantă, marcată de prestigiul eternității, cealaltă patetică, adică suferitoare, hrănindu-se copios din orizontul implacabil al finitudinii noastre. Singura gândire onestă mi se părea a fi aceea placată pe condiția noastră de ființe dedicate sfârșitului și, prin aceasta chiar, interesante, sublime și puternice. Iar izvorul acesta de durere, care rezulta din întâlnirea cu extrema,
nu era deopotrivă și cel al tuturor împlinirilor noastre? Nu era mari tocmai prin iminență și amenințare? Apoi au trecut ani și nu mai știu dacă Henri Wald a apucat între timp să-mi dea sau nu dreptate. Dar în anii din urmă am căzut peste un pasaj din Cum am devenit huligan, pe care aș vrea să îl citesc acum ca un corolar la discuția noastră din urmă cu 30 de ani. Iată pasajul. Conștiința iudaică închide în sine o antiteză pe care nu o va rezolva vreodată, pe care în orice caz până azi nu a rezolvat-o. Ea întrunește într-un paradox fără soluție inteligența în formele ei cele mai reci și pasiunea în formele ei cele mai despletite. Cerebral și patetic, iudaismul oscilează între luciditatea și febra lui, una exasperată de vecinătatea celeilalte, una încercând să o anuleze pe cealaltă, amândouă prinse într-o luptă care nici nu le suprimă, nici nu le împacă. Și Sebastian încheie: este acesta un destin deprimant? Nu cred. E un destin mare, de zbucium și de neliniște, care aruncă umbre și lumini până departe, în fundalul veacurilor. Popoarele fericite n-au istorie, spunea cineva. Poate că au, dar n-o simt, n-o trăiesc, n-o transfigurează. Iuda trebuie să sufere, înseamnă probabil Iuda trebuie să creeze. De ce vorbiți despre frig și întuneric? Tot Henri Wald mi-a spus într-o zi: poporul ales, mersi de așa alegere, am obosit de 2000 de ani să tot fiu ales, să mai fie și alții. Alegerea la care se referea Wald era alegerea în suferință, aceeași despre care vorbea Nae Ionescu în faimoasa sa prefață, Iuda trebuie să sufere, și pe care Sebastian o comentează aici, dându-i un alt înțeles. Și acum să ne întoarcem la jurnal. Anii 41-42 în special sunt marcați pentru Sebastian de o vibrație insuportabilă a ființei sale, alcătuită din teroare, speranță și iminența sfârșitului. Orice e posibil. Orice înseamnă întreruperea vieții de zi cu zi, ieșirea din matca ei familiară și călduță și dispariția pur și simplu în orice direcție imaginabilă a răului, recluziunea, deportarea, moartea. Sebastian trăiește, ca toți ai săi, cu îngerul morții pe umăr. Moartea părăsește dimensiunea vagului și orizontului încă nu și, din relegată într-o depărtare liniștitoare cum era, devine la pândă, prezentă și la îndemână. Sebastian descoperă pe cont propriu ceea ce poporul său aflase aproape cu fiecare generație a sa. Evreul potențează în asemenea clipe și trăiește sub altă densitate, precipitând-o până la esență, condiția umanului. Moartea e transformată, prin însăși istoria poporului evreu, în ascesis, în exercițiu, și din condiție generală ontologică trece într-una existențială, se absoarbe în noi, ne locuiește, devine mediul intern al ființei umane. E ca și cum umanitatea a hotărât, nu se știe cum și când, să-și specializeze o parte a ei, întrebând-o oare înainte, și să o trimită în recunoaștere pe un tărâm care, până la urmă, e lotul nostru al tuturor. Evreul devine un Vorläufer, un înainte-mergător, un premergător în propria noastră condiție. Sebastian folosește la un moment dat în jurnal cuvântul iminentism. Moartea rămâne să fie, ca la noi toți, trăită proiectiv, numai că de asta dată, în imediat. Ce rezultă de aici, din această suferință a iminentismului? Au existat și alte popoare care au suferit și vor mai suferi în istorie. Toate popoarele și-au, în fond, propriul lor capital de suferință și dreptul lor la memorie. La niciunul însă suferința nu a pătruns din istorie în gene. De ce? Sebastian pare să dea o cheie. Niciun popor nu s-a grăbit în asemenea măsură să convertească suferința în creație și astfel să o fixeze.
Iuda trebuie să sufere, înseamnă probabil Iuda trebuie să creeze, spune Sebastian. În orice creator se poate desluși zvonul evreului care se grăbește să spună ce are de spus, de vreme ce știe că se află cu un pas înainte în moarte. Am recitit în aceste săptămâni de 2000 de ani cum am devenit huligan și jurnalul. Când le închizi pe toate și încerci, ca un degustător de vinuri, să reții nota lor predominantă, cuvântul care îți vine în minte este neodihnă. Toate trei sunt cărți polemice, cărțile unui om aflat în permanență în arenă, care împarte lovituri, parează, răspunde în toate direcțiile. Uimitor este că nu cade și nu obosește. Și atunci te întrebi, cu cine sau cu ce se luptă de fapt Sebastian, luptându-se cu toată lumea? Ce au în comun cei care compun lumea cu care el se luptă? Război cu toată lumea, sună și titlul unei pagini a lui Eugen Ionescu. Și acolo aceeași întrebare, ce este acel lucru miraculos care îi strânge pe toți la oaltă și îi transformă în front compact pentru un singur combatant? Iar răspunsul, în ambele cazuri același, e greu de găsit pentru că este prea la îndemână. Acest lucru care se ascunde fiind prea la îndemână și care din când în când îl face pe câte un ins în istorie, într-o epocă, într-o țară, să se ridice împotriva tuturor și să înceapă cu ei un război pe care nu-l poate pierde, dar pe care nici nu-l poate câștiga și pe care tocmai în această cauză îl reîncepe pe urmele lui un altul, acest lucru este prostia. Nu prostia vulgară, previzibilă și eternă a mulțimii care poate scanda la un moment dat pleacă trenul din Galați cu jidanii spânzurați, ci prostia rafinată și imprevizibilă a lui Nae din logica colectivelor, a cronicarilor care îi comentează de 2000 de ani, prostia lor săi care nu iertau episodul cuvântul, pe scurt, prostia tuturor celor care nu l-au lăsat să fie. Dar ce înseamnă să fii și să fii lăsat să fii? Într-un loc din cum am devenit huligan, Sebastian spune, sunt evreu, român și om de la Dunăre. Prostul ripostează numele prostiei, care e logica reductivă a lui ori-ori, și spune, hotărăște-te, ești ori evreu, ori român, ori dunărean. La care Sebastian răspunde, m-am hotărât, sunt evreu, român, dunărean. Și lupta începe. Sebastian se luptă cu românii care nu-l lasă să fie evreu și o face pentru că în epocă ăsta era chipul pe care îl luase prostia. Dacă își poartă evreitatea cu panaș, o face provocat de prostia numită antisemitism și o face doar în momentul precis când această parte a lui îi este retrasă și contestată agresiv. Undeva, într-o insulă cu soare și umbră, în plină pace, în plină securitate, în plină fericire, mi-ar fi la urma urmelor indiferent dacă sunt sau nu sunt evreu, scrie Sebastian în jurnal pe 17 decembrie 1941. Dar aici, acum, nu pot fi altceva. Aici și acum însemna acum când prigoana era întoi și când se zvonea că papa le oferise evreilor șansa salvării prin trecere la catolicism. Sebastian redevine evreu de atâtea ori de câte ori ceilalți, adică agenții prostiei colective, care se exprimă periodic ca antisemitism, îi dezintegrează ființa, lăsându-l să înțeleagă că trebuie să renunțe la acea parte a ei, de care între timp el nici nu mai era conștient. Dar eu sunt dunărean, ar fi ripostat Sebastian dacă ar fi început prigonirea celor de la Dunăre. Dar eu sunt român, a răspuns prostie evreilor care nu-l lăsau să fie român. Sebastian a sesizat că aproape fiecare om e prost în felul acesta, al încleștării în categoria care îl conține și numele căreia el nu suportă diferența. Iar diferența, adevărata și suprema diferență, nu e până la urmă nici evreul, nici românul, nici dunăreanul, ci individul. Iar a fi
și a fi lăsat să fii are pentru Sebastian mai presus de orice în vedere abstracția numită individ. Mai presus de orice, eu sunt dreptul meu la singurătate, la mine însumi, dincolo de toate categoriile înglobatoare ale lumii acesteia. La 30 martie 1935, Sebastian notează în jurnal: toată erezia lui Nae Ionescu pornește de la o abstracție grozavă, sălbatecă, colectiv, mai rece, mai sumară, mai artificială decât abstracția individ. Uită că vorbește despre oameni, uită că oamenii ăștia au pasiuni, au, orice ar spune, un instinct de libertate, au conștiința existenței lor individuale. Acesta este mesajul de inteligență al individului Sebastian. Feriți-vă de logica colectivului, de certitudinea marelui număr, iar corolarul lui este, pentru a fi, fiți dintre cei puțini, la limită, dintre cei singuri. Sebastian s-a salvat așa și jurnalul nu este numai mărturia salvării sale, ci și mijlocul realizării ei. Omul care ține jurnal este omul care nu poate fi confiscat de certitudinea marelui număr, ci este omul care își dă singur, scriindu-l, certificatul de ființă și de singurătate, certificatul existenței lui individuale. Acestea am simțit nevoia să le spun despre cartea lui Sebastian de lecuit prostia. Păltiniș, 28 martie 1985. Dragul meu Petru, s-ar fi cuvenit de mult să-ți scriu, o știm amândoi, încă de pe vremea când eram în Germania. Am încercat în mai multe rânduri, dar de fiecare dată am avut senzația că ar fi trebuit să pun cap la cap tot ce am trăit noi împreună. Aceasta ar fi fost pe semne singura cale ce ar fi putut să dea un sens acelei pagini din jurnalul de la Păltiniș, care așa, de sine stătătoare, putea fi înțeleasă de oricine în afara noastră, drept o reprobabilă răbufnire la adresa ta. Am sperat însă că tocmai tu o vei înțelege, în timp ce toți ceilalți, mulți și indiferenți judecători, vor jubila, având prilejul să mă arate cu degetul și să spună: priviți ce otrăvuri mustesc în el. Iar ție ți-ar fi acordat magnanim rolul victimei răsfățate, nu dintr-un prisos de iubire, ci înduioșați de frumusețea judecăților. Pentru oricine, chiar și pentru cei de bună credință, pagina aceea arunca asupra mea un semn de întrebare. Și cum putea fi altfel, de vreme ce ea nu reprezenta decât frântura unui dialog purtat între noi vreme de 16 ani? Numai noi știam asta și numai tu puteai înțelege că excesul paginii acelea, care provenea nu atât din conținut, cât din impudoarea ei publică, se adresa unui om care mi-a marcat existența. Și tocmai pentru că ai înțeles acest lucru, în loc să-mi întorc spatele, când ne-am revăzut la București, după 2 ani de absență, m-ai îmbrățișat, după o logică ce era a noastră și care se alcătuise din jocul atâtor bucurii și dezamăgiri comune. Mi-ai spus, trăgându-mă deoparte, că între noi trebuie să rămână imperial și rece conceptul prieteniei noastre. Mi-ai spus apoi că rândurile mele nu păcătuiau prin neadevărul lor, ci prin faptul că nu cuprindeau tot adevărul. Dar care este adevărul unei prietenii și unde trebuie căutat conceptul ei? Adevărul prieteniei este apoteoza unei promisiuni mereu reînnoite. Oamenii se grăbesc să vadă într-o prietenie reușita unei relații, deci partea în care ea se împotmolește și moare, în vreme ce promisiunea, adică locul de unde totul poate începe, este de fapt cu mult mai prețioasă. În economia ființei, promisiunea este fața subiectivă a posibilului, activitatea febrilă în vederea a ceva care nu trebuie neapărat să se nască. Promisiunea întreține echilibrul perfect între ființă și neant.
spre deosebire de eșec, care se naște dintr-o eroare de calcul și se instituie ca bilanța al negativului, promisiunea nu riscă decât neîmplinirea, adică libertatea de a întârzia indefinit la porțile ființei. Adevărul prieteniei noastre, tot adevărul, nu poate fi dobândit decât prin rememorarea fidelă a acestui picnic nesfârșit, ante portas entis. Cu ce să încep? Cu promisiunea dintâi, cea a limbii eline, toamna lui 1969. Eram student în anul 2 la Facultatea de Limbi Clasice. Un student mai răsărit, aveam 27 de ani, căci luând în serios programul lui Noica, urmam acum, într-o filozoficească adâncire, cursurile celei de-a doua facultăți. În anul acela, tu țineai cursul avansat de gramatică elină. Așteptam cu emoție întâlnirea cu tine, căci faima îți precedase apariția, numele tău identificându-se pentru studenți cu însuși duhul limbii latine. Și într-adevăr, s-a petrecut ceva rar. Erai cu mult peste așteptări. În locul unui biet curs pândit fatal de belferie, asistam la o meditație făcută din perspectiva unei limbi privilegiate. Aoristul devenea o categorie de cunoaștere și toată vorbirea ta asupra modurilor și timpurilor eline, până și asupra sărmanelor particule, care pentru noi păreau simple ornamente ale frazei, lipsite de sens, reprezenta o incursiune fascinantă în marile ipostaze ale ființei. Ne învățai cum gândeau grecii, cu ajutorul limbilor, și ce instrument extraordinar de gândire era această limbă. Îmi dădeai dintr-o dată ceea ce 5 ani de facultate de filozofie improvizată nu mă lăsaseră nici măcar să bănuiesc că există. Ce să mai zic de seminarele tale? Și până astăzi, cel pe marginea vieții lui Alexandru, a lui Plutarh, rămâne pentru mine cea mai reușită manifestare de spirit universitar din câte mi-a fost dat să cunosc la noi sau prin alte părți. Ce era mai întâi de admirat în el? Pe semne că explorările semantice în marile familii de cuvinte care aduceau o splendidă ordine prin crearea unei ierarhii a nuanțelor, acolo unde noi nu vedeam în primă instanță decât o indistinctă sinonimie. Și până astăzi substantivele de teamă mi-au rămas fixate așa cum le-am primit atunci de la tine. Deos, teama de un lucru îndepărtat. Deima, teama permanentă, angoasa. Phobos, teama de un lucru apropiat, de iminența unui eveniment. Frica, deci. Când am ajuns la povestea tăierii nodului gordian, ne-a întrebat întreacăt dacă ne-am gândit vreodată la tâlcul gestului acestuia. În tăcerea care a urmat ai spus, este vorba de un element al forței care se absoarbe într-un scenariu al cunoașterii, eliminarea unei false probleme în vederea trecerii mai departe. Apoi, după ce ai făcut o paralelă între Alexandru și Odiseu, vorbindu-ne despre Is cratere Odiseus, puternica puterea lui Odiseu, locul homeric în care se întâlnesc două linii semantice ale conceptului de forță, cea brută și cea pătrunsă de spirit, ne-ai prezentat gama substantivelor de forță în limba greacă. Am fost, firește, fascinat. Venisem, de fapt, să-mi anexez un instrument de lucru pe care îl bănuisem cenușiu și plicticos și acum greaca devenise pentru mine un mit, iar tu zeitatea care trona în mijlocul acestei splendori. La rându-ți, ai aflat în mine auditorul tău ideal, căci la drept vorbind, cred că pe ceilalți îi speria partea de delir metafizic a unor cursuri seminarii care puteau fi oricând gustate și pentru impecabila expunere a tot ce era în ele, zahlich, aplicat. În pauze, îți amintești, stăteam de vorbă,
încântarea mea îți făcea bine și am simțit câtă răsplătitoare bucurie ți-am adus când, după un asemenea fascinant seminar, am declarat că așa îmi imaginasem eu predarea Elinei la Oxford. Am devenit prieteni și mă agățam de tine ca de un frate mai mare ce poartă asupra-i comoara care ar vrea să o împartă cu mine. Pe atunci mai credeam că neștiința poate fi tămăduită, sufeream teribil de pe urma ei și doream tare mult să știu măcar ceva bine. Mi se părea că greaca veche urma să-mi deschidă, ca înspre o cucerire sigură, toate porțile filozofiei Eline și m-am întors către tine ca cel ce poseda alche, puterea străjuitoare a despotmolirii. Ți-am cerut să-mi treci toată greaca pe care o știai și sub această promisiune s-a deschis prietenia noastră. Desigur, aș fi putut-o învăța singur, dar căpătasem superstiția acestei însoțiri de excepție și simțeam nevoia să fiu purtat de mână ca Tobie de îngerul său. Dacă lucrurile nu s-au petrecut astfel și dacă am rămas cu puținul pe care l-am deprins singur, traducând comentatori Aristotelis și Platon, este pentru că ele nu trebuiau să se petreacă astfel și pentru că prietenia noastră trebuia să-și realizeze propriul concept. Rămânerea în tinerețea fără sfârșit a promisiunii. De atunci, nimic din ce am plănuit nu a ajuns să se împlinească. Și ce planuri mărețe! În câte seri petrecute în Lucaci, nu am întors pe toate fețele soarta culturii noastre. De fiecare dată ne apărea limpede că nu reușiserăm să ducem până la capăt procesul de integrare într-o comunitate spirituală mai largă, cea europeană, să spunem. Așa a apărut planul acela vast de traducere esențiale din domeniul istoriei filozofiei. Am început cu începutul, adică cu grecii. Exista deja un proiect pentru presocratici. Primul volum din ediția Platon era în lucru. Aristotel de bine de rău era deja tradus, așa încât am propus editurii Academiei traducerea faimoasei ediții von Arnim a stoicilor și vroiam să continuăm cu Plotin. Locul de la facultate ți-a devenit dintr-o dată împovărător. Ți-ai scos singure poleții universitari? Ai părăsit o catedră muribundă, cu profesori osteniți și studenți fără viitor? Și ai venit, din iubire pentru înțelepciune, ca simplu cercetător, să fim colegi la Institutul de Filozofie. Am încercat să-i convingem pe cei de aici să facă un sector specializat de traduceri, sub conducerea ta, dar n-a fost cu putință. Când schema de cercetare s-a restrâns, pentru tine, care s-ar fi cuvenit să ai pe mână un întreg institut de umanistică, nu s-a putut găsi un loc pe măsură. Loc ai găsit până la urmă și faptul că l-ai făcut să fie pe măsura ta e bucuria celor câțiva, puțin și ei, care știu ce ai izbutit să împlinești de un deceniu încoace pentru opera lui Eminescu. Dar aceasta e cu totul altă poveste, de povestit cu alt prilej. Astfel, am fost silit să apucăm pe drumuri diferite, iar planurile noastre s-au năruit. Prin 1975 mi-a venit gândul acelei colecții de livre de poche a filozofiei, care alcătuită din marile cărți scurte ale omenirii, ar fi urmat să cuprindă toate domeniile reflecției filozofice și toate vârstele ei, întreaga geografie a culturii filozofice, Occidentul și Orientul. 5 asemenea cărțuri pe an, îmbietoare prin mica lor întindere, profitabile pentru orice editură, ar fi pus în circulație, în numai 10 ani, 50 de titluri și de autori de primă mână și ar fi modificat simțitor sumarul nostru peisaj filozofic. Și exact 10 ani au trecut de când am scris împreună programul acestei mici biblioteci de filozofie, o botezaserăm colecția Fi, alcătuindu-i structura detaliată pentru primele 30 de numere. De atunci am bătut la multe uși, uneori am găsit chiar și înțelegere, dar de întâmplat nu s-a întâmplat nimic. Pentru mine însă, toate aceste proiecte ratate
Toate aceste lungi exerciții în spațiul de visare al intelectului au rodit în chip neașteptat. Câtă disciplină filologică există în mine, câtă pricepere în a edita un text, câtă îndemânare de a traduce, ție ți le datorez și discuțiilor pe care le-am avut atunci, când nu exista decât senina plutire în puritatea unor proiecte care aveau să rămână atârnate în propria lor neîmplinire. Câte minunății nu m-ai învățat în anii aceia de început și câte stângăcii nu ai îndreptat în mine. Toată bucătăria scrisului și toate fleacurile de care atârnă maturitatea unui stil de la tine le-am primit. Cum și când se dă un citat, cum trebuie să arate un subsol, cum se face toaleta unui text, cum se cumpănește o frază între neologism și cuvântul neauș, care este, într-o traducere, distanța optimă față de textul originar, cum se face ca o traducere să sune ca și cum ar fi fost vorba din capul locului de un text alcătuit în limba română, iar rămânând totuși fidelă față de modelul inițial, cum se verifică ritmul și fluența unei fraze prin lectura cu glas tare, cum trebuie dozată succesiunea negațiilor într-un paragraf, ce efect retoric are introducerea unei interogative, care este tehnica de alternare a propozițiilor lungi cu cele scurte, care tehnica enumerării și multe alte delicatese de soiul acesta de care depinde, până la urmă, dacă nu strălucirea, măcar decența unei culturi. Mi-amintesc că odată ne-a prins dimineața în timp ce traduceam în paralel cele 25 de versuri din Henric al IV-lea, partea întâi, care alcătuiesc faimosul schimb de replici dintre Hotspur murind și prințul învingător. Urma să câștige concursul cel care va fi avut mai multe soluții recunoscute de către celălalt ca superioare. Firește că ai câștigat, dar faptul că în mai multe rânduri au fost preferate soluțiile mele m-a făcut să mă simt teribil de mândru. Mulți ani mai târziu, când mi-ai spus că n-ai fi putut traduce mai bine decât mine mitul îndrăgostirii din Phaedros, mi-am adus aminte de noaptea aceea începătoare în care mi se revelase, pentru prima oară, misterul stării divizate a limbilor și miracolul traducerii ca reparație reiterată la nesfârșit al logosului paradiziac. Așa înțeleasă, traducerea înceta să fie o activitate de rutină și devenea proba pe care are să o treacă fiecare limbă în fața spiritului lumii. Așa înțeleasă, traducerea căpăta, pentru filozofie, însemnătatea unui exercițiu esențial. Ea întreținea vie memoria verbului supralingvistic, așadar a spațiului predilect în care se mișcă speculația și care nu poate fi atins atâta vreme cât, în locul marelui numitor comun, se rămânea în spărtura contingentă a uneia sau alteia dintre limbi. Mi-ai spus odată că turnul Babel era amenințat de entropie, că acolo începuse să domnească un plictism monumental, drept care prin dărâmarea lui Dumnezeu nu a făcut decât să-și manifeste bunătatea. Iar când traducem, noi nu facem decât să ne jucăm într-o ruină divină, animați de memoria arhitecturii inițiale. Altădată, mi-ai spus că traducătorul este agentul inconștient al spiritului, că el este asemenea vântului care, purtând polenul, nu intră în jocul fecundării finale și nu poate fi văzut. De aceea, traducătorul trebuie să fie întotdeauna o ființă resemnată. Iar în ființa ta stăruia, într-adevăr, o resemnare de traducător. Eu nu voiam să fiu astfel. Și nu puteam să te înțeleg. Și cum aș fi putut? Aveai o minte extraordinară, cu o înzestrare speculativă și analitică, cum nu se poate îndeopște întâlni. Te rugam să scrii filozofie. La stăruințele mele, mi-ai promis un tratat despre contingență, o temă, spuneai, care te preocupa de multă vreme și asupra căreia îți atrasese atenția comportamentul verbului de contingență din greacă, tynhano. În așteptarea tratatului,
Mă mulțumeam să-și cer sfatul în tot ce făceam. Înainte de a începe să scriu un studiu, o prefață, un capitol într-o carte, simțeam nevoia să discut cu tine. Când, scriind, mi se întâmplea să pierd firul gândului, să nu mai știu încotro trebuie să o apuc, te chemam grapnic în ajutor. Te pliai cu atâta generozitate pe problemele mele, încât în perioada în care scriam ultima parte din Tragicul, prima, de fapt, în carte, tu ai fost cel care mi-ai sugerat să subordonez Tragicul problemei limitei și mi-ai adus în acest sens câteva puncte notate cu pixul pe un șervețel, pentru că ideea îți venise în minte în timp ce mâncai într-o cârciumă din apropiere. El mai există undeva în casă, așa cum există și paginile cu concursul Shakespearean nocturn. Într-o bună zi, ai venit și mi-ai pus pe masă 30 de foi de hârtie cretată, care purtau titlul Despre contingență. Așadar, începutul tratatului. M-am emoționat teribil și după ce ai plecat, le-am citit pe nerăsuflate. Mi s-au părut formidabile și odată apărute în volumul Epos și Logos, nu am mai vrut să le citesc, de teamă să nu pierd amintirea bucuriei sărbătorești pe care mi-o provocase prima lectură. I le-am dat domnului Noica, iar el s-a grăbit să includă în planul unei colecții de filozofie românească de la editura Științifică, volumul despre contingență care începuse să se nască. Dar nu a mai urmat nimic. Supremă formă de consecvență, tratatul tău se așezase sub semnul posibilului contingent, sub rodnicia acestuia. Căci scriai tu în această introducere sinucigașe, posibilul contingent, adică ceea ce nu există încă și ar putea fie să ajungă, fie să nu ajungă să existe, este mai bogat decât existentul care îi corespunde în viitor, pentru că orice disjuncție ipotetică este mai bogată decât rezolvarea, prin actualizare, a ei. Faptul de a împinge atât de departe trăirea unei idei îmi era încă străin. Am suferit și atunci, am fost dezamăgit, așa cum mi s-a întâmplat să sufăr, să fiu dezamăgit și până atunci, de toate câte nu apucaseră să se împlinească noi și între noi. Eram mânat de duhul isprăvilor și îmi plăcea să văd faptele înșiruindu-se în urma mea și adeverindu-și oarba și artificiala lor raționalitate la lumina proiectului care le silise să se nască. Pagina din jurnalul de la Păltiniș a fost ultima răbufnire izvorâtă din superstiția acestei mitologii activiste, în care nu rămânea loc pentru nimic neprevăzut și în care tot ce era prevăzut trebuia să se împlinească întocmai. Așa stând lucrurile. Cum aș fi putut să te înțeleg? Omul extraordinar de cultură care erai, traducător din greacă, latină, engleză, franceză și italiană, care te mișcai cu ușurința specialistului în tot atâtea culturi, care mă uimea atât de tare încât simțeam nevoia, cu infantilă candoare, să te supun unor probe spre a mă convinge din nou că așa ceva există cu adevărat. Îți deschideam volumul din Complete Works al lui Shakespeare la întâmplare sau volume din Platon și îți ceream să traduci pe loc ceea ce, spre stupefacția mea, se petrecea de fiecare dată, fără urmă de ezitare. Omul cu care mă prindea noaptea despicând concepte și urmărind o idee până la punctul în care mintea mi se tulbura și puterile mă lăsau, în timp ce tu erai gata să mergi mai departe, fapt pentru care îmi plăcea să te consider cea mai pură inteligență din România, să te așezi la loc de cinste alături de Noica și de Andrei, ajunsesești să scrii nu îndelung promisul tratat despre contingență, nu traducerea celor 27 de dialoguri ale lui Platon pe care cu greaca ta ai fi putut-o face singur în 3-4 ani, ci un volum de poeme și acea stranie carte intitulată Nori, zănatică destrăbălare a gratuității într-o lume tixită de prea multe și aspre determinări. Nori. I-ai scos dintr-o ladă,
așezată în podul casei părintești, unde zăcuseră vreme de 10 ani. Îți fusese pe semne rușine de ei, măsurați de la înălțimea morgii universitare și cu exigența vremii când scriai articole savante, de nimeni citite, despre condiționarea greacă. I-ai scos și cu ei a ieșit la lumină un prinț al scrisului, travestit până atunci în haine de împrumut. Era o carte fără pereche, scrisă sporadic timp de 15 ani, neprevăzută într-un plan de editură, fără contract, scrisă anume cu ochii pe cer, supremă detașare de toate câte, în vremea aceea, erau atât de tulburi și de cenușii. O carte în care erai liber și care sfida portretul în pie al filologului, eseistului și omului de cultură, Petru Creția. Ei bine, nici atunci nu am ajuns să te înțeleg. Fastul culturii era pentru mine prea strălucitor și, la drept vorbind, crescut la școala lui Noica, nu juram decât pe filozofie. Nu-ți puteam ierta tratatul abandonat despre contingență și cârma ediției Platon scăpată din mână. Pe acest fond de iubire dezamăgită, de așteptare dezmințită și până la urmă de prematură sclerozare, am scris fraza aceea teribilă din jurnal în care numeam norii un erzaț de destin, când dimpotrivă acolo fusese vorba tocmai de o nesperată, căci petrecută în târziu, întâlnire cu destinul tău. Când în preajma plecării mele în Germania mi-a arătat și proaspăt apărutul tău volum de poezii, am crezut că între noi nu mai era cu putință niciun dialog. Eu aveam în față tratatul de peratologie, despre limită, era la modă să fiu urmărit de o idee și grija de a nu-l dezamăgi pe Noica. Și deodată am început să obosesc. O oboseală fără cauză, o leșuială stătută a pus treptat stăpânire pe mine și voința de a face, alimentată de o sănătate până atunci expansivă și barbară, a prins să se topească. Începeam să simt că o idee trebuie să-și afle acoperirea în altceva decât în voința de a o desfășura. Tot ce făcusem până atunci se petrecuse pe o scenă care nu mă locuia, o scenă ridicată pe ambiții, pe mode, pe prejudecăți și ticuri culturale, o scenă pe care avuseseră loc spectacolele impure ale unei afirmări exterioare. Mă despărțeau de mine articole cu lungi subsoluri, cărți fandosite, împănate cu termen de paradă, grimase culturale. Filozofia aceea de aparat, despre al cărei autor Kierkegaard spusese că seamănă cu un om care își construiește un palat, el rămânând să locuiască pe mai departe într-o cămară de slugi, îmi făcea dintr-o dată silă. Cărți cu bibliografii complete, savante teze de doctorat, gemeau de ele rafturile bibliotecii din Heidelberg, scrise totuși de oameni în jurul cărora se năruise cândva lumea, nu erau până la urmă decât cărți moarte, lipsite de biografie, alcătuite numele unei mincinoase cunoașteri pure. Cui foloseau? Cine le citea? Am încercat să mă lupt cu aceste gânduri. Mă aflam totuși într-una dintre marile capitale ale filozofiei europene. Ca să-mi creez obligații, mi-am înscris peratologia ca teză de doctorat d'etat la Sorbona, sub conducerea lui Obenc. Urma să-l plimb pe Peras, limita greacă, de la presocratici până la Plotin. Am scris cu chiu cu vai câteva zeci de pagini pe vechile tipare, în care nu mai credeam, și visând la o altă figură a scrisului, de care nu eram încă în stare. Un tratat despre limită, scotocind în cenușa radicalului Per, în timp ce vreme de 6 luni văzusem limita la lucru într-un spital, în timp ce o trăiam clipă de clipă ca limita limbii, a domeniului meu, ca limita culturii înseși, în timp ce la întoarcerea în țară totul avea să fie aluzie la limită, la operatologia perennis, scriind un tratat despre limită,
numai pentru că ăsta era obiceiul, din tată în fiu, în tacma filozofilor. Nu amenințam, vorba lui Cioran, să devin un turist în infern? De ce trebuia să împlinesc cu orice preț un destin cultural care îmi devenise exterior? Așa m-am întors din Germania. Și când ne-am reîntâlnit în Lucaci, surâdeam amândoi. Stăteam din nou față în față, pe aceleași fotolii, și eram bogați unul de altul, dar după o lege a vieții pe care eu voisem să o torn în tipare, în programe, în planuri și proiecte, și pe care tu mă lăsasești cu răbdare să ajung să o cunosc. În amintirea vechiului ritual am făcut de îndată un proiect, proiectul unui volum de proiecte rămase neîmplinite. Exista material, tu contingența, eu peratologia, nu încă. Mai bine programul colecției fi, ale cu paleologul, Abisalu Caragiale, Andrei Pleșu, gândirea artistică, Sorel Vieru, despre gândirea binevoitoare. Ne-am încălzit, ne-am entuziasmat. Tu ai promis să faci, în deschiderea volumului, un istoric al proiectelor eșuate în istoria culturii române. Am ales și editura, Eminescu. Dar de astă dată, surâdeam amândoi. Știam că, spre gloria spiritului locului și a prieteniei noastre, proiectul despre proiectele rămase neîmplinite trebuia la rândul lui să rămână un simplu proiect. Zilele trecute mi-ai adus să citesc ultimul tău poem, lung de 40 de pagini, Pasărea Phoenix. Pe vremuri, văzându-l, m-aș fi întristat. Acum m-am bucurat și mi s-a părut divin. Și tot zilele trecute s-a petrecut, îți amintești, ceva tare hazliu. M-ai sunat de la Biblioteca Academiei. M-ai întrebat ce fac și ți-am răspuns. M-am hotărât să nu mai fac nimic. În clipa aceea legătura s-a întrerupt. Ai revenit după 2 minute și mi-ai povestit că sunând de îndată din nou, telefonul a făcut o atingere, a răspuns un glas de bărbat, tu ai crezut că sunt eu și provocat de replica pe care ți-o dădusem, ai început pe dată să vorbești, nu fără o urmă de patos în glas. Propoziția ta nu este corect formulată. Ai vrut de fapt să spui cu totul altceva, că te-ai hotărât să nu mai faci nimic câtă vreme nu vei simți că ceea ce faci te reprezintă cu adevărat. Și pe urmă să știi că starea ta actuală nu face decât să reflecte criza filozofiei contemporane. În clipa aceea, la celălalt capăt al firului s-a auzit. Tu cu cine, mă, tate, ceri, mă? Într-adevăr, cu cine te certai? Instalat cum sunt, într-o promisiune care nu trimite nicăieri, căci liberă de constrângerea propriei împliniri, nu eram mai aproape de tine ca oricând.